au fost semnate 1444 de contracte din peste 19.000 de aplicații depuse la început, selectate primele 10.000 la sfârșitul primului semestru. 5.834 de aplicanți aveau acces la creditare. Asta înseamnă, în traducere liberă, că banii erau în conturile firmelor lor. Asta înseamnă că deja povestea de succes Startup Nation se scrie, că sunt foarte mulți dintre cei care au aplicat, care astăzi activează, produc și produc inclusiv profit pentru ei și locuri de muncă stabile. Rezultatele prognozate pentru Startup Nation 2017, peste 21.000 de locuri de muncă, sunt mai multe decât cele pe care le avusesem ca țintă la începutul programului, dintre care peste 16.000 sunt în acel segment țintă, ceea ce înseamnă tineri care au terminat studiile universitare, liceale sau cei care sunt persoane cu dizabilități. Deci publicul, cei care sunt țintă, sunt astăzi în Startup Nation. Ce se întâmplă azi? Pentru că a mai trecut deja o lună, sunt peste 6.500 de aplicanți, de solicitanți pe Startup Nation care au astăzi acces la finanțare. Vorbesc aici despre cei care au aplicat prin băncile partenere pe credit punte și de asemenea cei care au acces la finanțare în mod direct de la agențiile regionale de întreprinderi mici și mijlocii. Încă o dată, cu ajutorul dumneavoastră, vreau să transmit mesajul foarte clar către toți aplicanții din 2017 că banii îi așteaptă în conturile agențiilor regionale și în conturile băncilor și că îi rugăm să vină cât mai repede cu cererea de plată, astfel încât visul lor să devină într-adevăr o realitate, pentru că Startup Nation are un scop principal și acela este de a redeștepta spiritul antreprenorial în România. Aceasta este menirea principală a acestui program.